Dragii mei frumoși, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie, etalarea bonus, da? Valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în drac. Începem, nu mai pierdem timpul, vom scoate primele 3 mesaje bonus în acest minunat oracol. Primul mesaj. Persoana de încredere și la voi, nu știu dacă aveți de-a face cu un geamăn, însă a fost prima carte care a ieșit și la Gemeni. O idee bună, ok, și libertate, foarte tare. Avem invidie la capătul cărților. Acum, pentru unii dintre voi, aceste mesaje probabil că se referă la nu cred că e vorba despre faptul că sunteți invidiați, nu neapărat. Poate fi, pentru unii dintre voi poate fi. Dacă avem aici, ori tu ești invidios pe altul care are mai multe ca tine sau e mai fericit ca tine, ori altul e invidios pe tine că tu ai ceea ce n-are el. Știm ce înseamnă invidia și așa mai departe. Și aici, poate că cea mai bună idee ar fi ca, dacă tu știi că ești înconjurat de persoane de-astea care sunt ochioase pe tine, să le scoți în viața ta. Nu ai, da? Deci libertatea aici, ca și cum eliberează-te de persoanele care știi că stau cu ochiul pe tine. Pentru că invidia este o energie, dragii mei, care se poate lipi de tine, să spunem așa, și de la distanță. Nu trebuie să fie lângă tine invidiosul ca ție să zicem, într-un fel sau altul, că te poate influența energetic. Nu! Doar gândurile sau doar energia pe care o emană în ceea ce te privește poate să te influențeze, să-ți influențeze rezultatele. Acum, o altă interpretare sau o altă, să spunem așa, că nu neapărat putem să vorbim doar despre invidie, putem să vorbim aici despre faptul că există un sentiment sau o energie, dacă vrei, negativă în jurul vostru, de care cumva voi trebuie să conștientizați că există această energie greoaie în jurul vostru. Trebuie să vă eliberați de acolo, din acea energie. Însă, care crezi tu? Pentru că tu ai o idee aici, ca și cum eu știu cum să ies de aici, din situația asta, din energia asta greoaie. Poate energia greoaie e a ta, poate e a altora, însă care este? Pentru că mie mi-arată aici că tu ai o idee despre cum să ieși de acolo, cum să te eliberezi, da? Dar n-ai încredere că e cea mai bună variantă pentru tine. N-ai încredere că ideea ta te duce la ceva bun. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre ideea eliberării recuperându-ți libertatea. Adică, nu știu, uite, tu crezi că ești o persoană sau lași imaginea unei persoane de încredere, da? Și e ca și cum, de ce nu crede celălalt în mine? Da? Și tu spui, ok, atâta timp cât există tensiune, energie negativă în jurul nostru, celălalt poate fi oricine, dragii mei, un coleg de muncă, un prieten, un partenerul de viață, vecinul, habar n-am, poate fi oricine, da? În momentul în care am o idee și spun, ok, eu știu cum să ies de acolo, vreau să ies de acolo, pentru că dacă nu crezi în mine, de exemplu, așa mi iese fraza, da? Așa îmi vine fraza. Dacă nu crezi în mine, ce folos să mai stau aici? Prefer să plec. Da? Dar eu aș spune că, atenție, poate să fie, pentru unii dintre voi poate să fie o idee bună, pentru alții dintre voi poate că ar trebui să vă mai gândiți un pic. Pentru că aici avem o energie care nu e tocmai ok. Nu știu dacă e energia ta sau este o energie în casă urâtă, da? În jurul tău mă refer,
legătură cu ideea asta, în legătură cu cine este, de cine ai nevoie să te eliberezi, de cine ai nevoie să scapi. Sau de ce idee ai nevoie să scapi din capul tău. Pentru că aici poate să fie, ok, tu ai o imagine extraordinară despre tine, ești o persoană cu o prestanță, o persoană care întotdeauna ai dat dovadă de încredere, da? Și aici e părerea ta, fără nicio excepție, că ești o persoană de încredere. Dar fiecare dintre noi mai dăm cu băta în baltă. Toți mai suntem ochioși, toți mai suntem, nu știu, ne mai uităm în curtea celuilalt, cum ar veni, da, cum se zice, toți avem și energii negative. Noi nu suntem perfecți, pulcri sau nu știu dacă e pulcru, nu știu dacă există în românește. Nu suntem fără de păcat, dacă vreți așa să vorbim biblic, da? Așa că poate că ai nevoie doar să te descotorosești de o idee despre tine. Eu n-am de unde să știu. Variantele pot fi multiple. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai ies. Regele de cupe. Întotdeauna calmează-te înainte de a da un răspuns. Vezi, aici deja se vede o bubă în cap pentru unii dintre voi. Regele de cupe, în tarotul tradițional, este o persoană sensibilă, este cel care te ascultă, este cel care empatizează cu tine și așa mai departe, într-un fel sau altul. Îți face pe plac, îți spune, nu știu, îți spune lucruri dulci, e drăguț și așa mai departe. Energia este asta a regelui de cupe, da? Însă când regele de cupe se enervează, începe să manipuleze emoțional, sau când regelui de cupe nu ies lucrurile cum vrea el sau cum crede el că trebuie să fie, are și bube în cap, da? Și bubele din cap poate să fie manipularea emoțională. Înainte de a da un răspuns sau înainte de a vedea tu ideea asta genială care crezi că o ai, înainte de a lua o decizie, calmează-te și vezi dacă e cea mai bună idee, vezi dacă e cea mai bună decizie. Mie vine să spun că aici se spune înainte să iei o decizie sau să dai și inclusiv un răspuns, însă băgăm și decizia aici. Calmează-te, ia-ți o pauză și gândește-te bine. Fă-ți un ceai, această persoană, uite, și-a făcut un ceai aici. Fă-ți un ceai și meditează un pic. Și după aia te hotărăști dacă e ok sau nu să faci ceea ce ai de făcut. 5 de cupe. Mesajul este: ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii, da? Și aici se spune: fă un ceai. Ok. Poate că, atenție, poate că unii dintre voi ați dat un răspuns cuiva deja, un răspuns ca și cum părea definitiv. M-am eliberat de tine, nu mai vreau să te văd, nu mai vreau să te aud, mi-a trecut de tine, da? Însă, aici ca și cum se spune, poate că pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea, da? Aici ca și cum se spune, mai revizuiește odată povestea. Pentru că nu ești eliberat în totalitate de această persoană. De exemplu, dacă tu i-ai dat un răspuns definitiv cândva. Și aici ca și cum ok, nici o problemă. I-ai dat acum 2 luni de zile verdictul și ai zis, sau mă rog, acum 15 luni, nu contează. I-ai dat verdictul și ai spus nu mai vreau, nu te mai vreau, nu mă mai interesez, nu știu, un nu categoric a fost aici. Nici o problemă, doamne, dacă te întorci din drum și zici, nu, stai că am mai meditat, m-am mai gândit, nu aș vrea totuși să, nu știu, abar n-am. Nu aș vrea să te pierd. Sau invers, ai dat un răspuns
la nervi cuiva, nu neapărat că vezi, Doamne, cine știe ce polemici să facem aici cu alte persoane implicate, nu. Ai dat un răspuns la nervi cuiva, cândva, de-aia ți se spune calmează-te înainte să iei o decizie sau să dai un răspuns, dar poți să rectifici. Mă duc, îmi cer iertare, nu-i sfârșitul lumii, stau aici să-mi plâng de milă și să zic văleleu ce-am făcut, de ce, Doamne, am spus fără să gândesc înainte. Da, suntem oameni, putem să greșim, asta este, mă duc, îmi cer iertare și mă eliberez, da? Mă eliberez de povara lucrurilor pe care le-am spus cândva. Poate să fie pur și simplu asta. 8 de monede. Îmi pare rău, spune acest mesaj, dar nu va veni nimeni să facă treaba pentru tine. Tu trebuie să pui osul la treabă, ți se zice aici pe românește. Îmi pare rău, dar nu va veni nimeni să-ți facă ție treaba. Tu va trebui să te pui efortul să remediezi situația. Dacă tu doar crezi că cu simpla ta prezență, cu dovada ta de, eu îți dau, hai să zicem așa că e imaginea, da? Pentru că este vorba despre imaginea mea este de încredere. Cum poți tu să nu ai încredere în mine? În momentul în care avem această idee despre noi trăim așa, cumva liberi, hai-hui, să zicem, stai, doamne, că eu sunt persoană serioasă, adică cum poți spui nu știu ce. Însă faptele tale, vorbele tale din trecut, când ai dat un răspuns impulsiv cuiva și nu ai remediat, acum e despre asta, pune osul la treabă și remediază, că indiferent de imaginea sau prestanța pe care tu vrei să o ai în continuare, nu îți vei recupera imaginea impolută, da? Nu îmi ies cuvinte numai așa amestecate, mi inventez cuvinte din nou. Nu vei avea parte, nu-ți vei recupera imaginea de inocentă, de exemplu, imaginea inocentă sau de încredere totală, decât după ce vei remedia cu adevărat ceea ce ai de remediat. Și munca trebuie să o faci tu. Nu vine nimeni să te descurce, nu vine nimeni să-ți repare vorbele care tu le-ai spus de fapt, da? Despre asta e vorba. Da, cam asta e. La capătul cărților avem regele de spade, care regele de spade vine și spune așa: cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Iată ce mesaj care nu mai are nevoie de niciun fel de traducere. Da. Foarte tare, talarea voastră mi se pare cea mai profundă, să spunem așa, sau clară. Clară se bazează pe ceva anume. Pe o idee a unei imagini de încredere totală pe care tu o dai, însă și tu ai bube în cap cumva, da? Așa că remediază-le. Fă ceva. Hai să vedem. Mesajele de la Îngerii Iubirii. Lasă-ți fostul să plece din capul tău. Cine e fostul, tu știi. Începem, bineînțeles, cu aceste mesaje pentru cei care aveți deja o relație. Fostul nu neapărat că trebuie să fie o fostă persoană din viața ta. Hai să scoatem toate cardurile și apoi vedem. Iubire sinceră sau reală și romantism. La capătul cărților avem luna de miere. Dragii mei, eu înțeleg așa pentru cei care aveți o relație. Aici e vorba despre purificarea unor energii din jurul vostru. Voi sunteți invidiați. Voi ca relație sunteți invidiați. Eu am foarte clar aici ideea asta. De unde vine invidia în general? Că nu vine de la, habar n-am, nu știu, nu vine de la... Când vorbim de invidie în relații, da? De unde vin? De la persoanele cele mai apropiate în general. De la prieteni, da? Neamuri, ochioase, cum le zic eu. De acolo vine, de la cei care ne cunosc relația. De la cei care ne-au intrat în casă. Da? Atunci,
Dacă în jurul vostru sau în casa voastră sau în relația voastră energia a devenit greoaie, energia a devenit de nu știu, ni s-a indus aici, poate, de ce nu pentru unii dintre voi, vi s-a indus într-un fel sau altul, subliminal așa, de către invidioși, anumite, hai să le numim, vorbe urâte despre partener sau invers, despre voi, despre relație. Pentru că aici e vorba despre a vă purifica energia din relație. A venit momentul să vă purificați energia. Lasă-ți fostul să plece din viața ta. Nu țin neapărat nu simt neapărat, am vrut să zic, nu țin neapărat să zic că ar putea exista varianta unui triunghi amoros. Nu am alte indicii. Nu zic că nu există posibilitatea ca în trecut, între voi doi, să fie existat lucruri dezamăgitoare. 5 de cupe, știm foarte bine, este o carte a dezamăgirii. Da? Nu știu, această relație poate a trecut printr-o problemă destul de gravă, să spunem, însă aici e ca și cum nu-i sfârșitul lumii, dragii mei. Nu-i sfârșitul lumii. Calmați-vă și vedeți ce puteți să faceți, pentru că aici nu vine nimeni să vă rezolve treburile sau problemele din relații decât voi doi. Aici vorbim despre relații, atenție, vorbim despre relații cu, în care există iubire, iubirea este sinceră. Nu cred că voi v-ați căsătorit pentru că, nu știu, aveți alte interese. Nu, aici vorbim despre persoane care s-au luat din iubire, ca să rămână clar. Ce se întâmplă între voi este că au intervenit alte energii din afară, că a fost invidie. Nu știu, dragii mei, acum oricine, fiecare dintre noi putem să recurgem la anumite ritualuri care să curățăm casa sau chestii de genul, da? Dacă sunteți credincioși, chemați popa să vă facă o feștanie în casă. Dacă nu sunteți cu religia sau cu biserica sau cu chestii de genul ăsta, luați voi, dragii mei, aruncați cu aia, mâncați, habar n-am ce să zic. Eu, de exemplu, cum îmi curăț eu casa de energie, în primul rând bețișoare parfumate. Fac foarte bine. Tot ce înseamnă fum, foc, de exemplu, eu oricum folosesc lumânări aprinse tot timpul când fac aceste etalări. Fum, foc, sare, oțet, pot fi folosite apă în același timp, da? Eu pun într-un vas cu apă, de exemplu, 2 degete de sare grunjoasă, sare mare, pun 2 degete de oțet și 2 degete de apă în același vas. Vasul nu-l mai atingeți în viața voastră să mai beți ceva din el, de exemplu, da? Paharul mă refer, eu zic vasul, că aici se zice vaso. Paharul respectiv nu-l mai folosiți decât pentru așa ceva. Puteți să aveți, eu am câte un pahar, am un set de pahare vechi de ani de zile care i-am păstrat chiar și cutia și am pentru fiecare cameră în parte câte un pahar. Odată când simt eu că energia din casă de la mine este, nu știu, greoaie, tensionată, nu mă simt eu bine în casă la mine, fac acest ritual. Las acele pahare, le pun în colțul cel mai îndepărtat al camerei, de exemplu, cu un șervețel, bineînțeles, pentru că o să iasă din el așa cumva niște, se revarsă acel amestec între sare, oțet și apă, și eu le las, nici nu mai știu cât le lăsam, 10 zile. Indiferent cum va arăta după aia paharul. Important este, de a spun șervețel sub el, important este să nu atingeți ceea ce iese din acel pahar, pentru că acolo cumva se curăță energia. Și asta spun și la voi. Recurgeți într-un fel sau altul la ceva care să vă purifice, la anumite ritualuri care să vă purifice, să vă renoveze energia dintre voi doi, pentru că aici e păcat, pentru că vorbim despre persoane care s-au luat din iubire, însă ce s-a întâmplat, ochiul, nu știu, ochiul al cui este, de aia zic, dacă sunteți credincioși, chemați popa să vă facă
să vă citească casa, ca să iasă toate energiile nașpa din ea. Aveți nevoie să introduceți un pic de romantism, bineînțeles, între voi doi și asta se poate face în momentul în care ne dăm voie, Doamne, să avem spațiu și timp pentru noi doi. Când spațiul și timpul, că aici nu neapărat să te duci în luna de miere sau să te duci într-o mare vacanță cu partenerul de viață, nu. Când noi doi ne oferim spațiu și timp unul pentru celălalt și investim, muncim, da? Muncim, că nu vine nimeni să ne facă treaba. Muncim pentru relație, amândoi la fel aici, să rămână foarte clar, n-are cum relația noastră să nu se pună pe picioare, da? Însă pentru asta trebuie să avem încredere și să punem osul la treabă. Dacă a existat o a treia persoană, aici vorba despre, Doamne, tu pe cine iubești este pe partenerul de viață. Ce, Doamne, iartă-mă, tot te duci așa pe cărări. Poate fi vorba pentru unii dintre voi că ați fost despărțiți. Eu nu vreau să dau speranțe deșarte aici, să spun că dacă ați fost separați pentru că s-a dus cu altul sau cu alta, se va întoarce probabil pentru unii dintre voi, nu neapărat pentru toată lumea. Însă e ca și cum va trebui să, în momentul în care tu iei decizia să te întorci înapoi la partenerul real cu care ai fost căsătorită tu ca persoană, da? Trebuie să știi că vii la pachet cu nevoia de a demonstra, nu cu nevoia de a demonstra, cu a demonstra, cu a munci ca cealaltă persoană să-și recupereze încrederea în tine. Va trebui să faci să faci eforturi pe o perioadă lungă de timp, vreau să spun, ca cealaltă persoană să creadă din nou în tine, să te accepte. Eu nu vreau să dau false speranțe, insist, însă aș spune că nu este imposibil să se întâmple pentru unii dintre voi. Pentru cei singuri, îmi cer iertare, uitam de voi, dragii mei, pentru cei singuri, poate unii dintre voi sunteți într-o dilemă. Nu știu dacă există varianta să fie apărut deja în viața voastră cineva, însă voi să fiți încă cu gândul la fostul partener. Poate că voi sunteți cei care îl invidiați pe fostul partener, da? Fosta persoană din viața voastră o invidiați pentru că și-a refăcut viața după ce v-ați despărțit. Și de aia din capul tău nu pleacă persoana asta. Există o certă invidie, probabil. Dar nu ai de ce să rămâi încrustat în invidie, pentru că nu-ți face bine nici ție, nici celelalte persoane. Aici e vorba despre ok. Dacă a apărut, de-aia spun că există o dilemă. Dacă a apărut o persoană deja în viața ta, și începi să ai sentimente, însă tot te macină ca și cum, nu știu, nu încerca să postezi așa multe imagini cu tine și cu cealaltă persoană doar ca să îl faci pe celălalt să fie gelos. Că uite pe cine am găsit eu, că eu sunt mai tare decât tine, nu știu, zic și eu niște tâmpenii, mi iese așa mesajele, da. Nu, aici e vorba despre ok, doamne, dacă tu ai întâlnit pe cineva către care începe să se înfiripe ceva romantic, începe să se simtă niște, nu știu, emoții. De ce, Doamne, iartă-mă, să stai tu să-ți bați capul aici cu fostul sau cu vreau să-i arăt, vezi, Doamne, cu cine sunt eu în ziua de azi? Când cea mai bună idee este, vezi, de treaba ta, calmează-te și fă ceva ca această relație
să meargă cu adevărat. Avem luna de miere aici, poate și iubire sinceră. Poate că unii dintre voi sunteți exact lângă persoana potrivită pentru voi, este exact relația pe care poate v-ați dorit-o întotdeauna, o relație reală, iubire sinceră și așa mai departe. De ce să stai concentrat pe stai să vezi că îi arăt eu prostului ăsta, că așa facem noi femeile câteodată, cu bubele din capul nostru, cum zic eu, să-i arăt eu celuilalt ca să vadă el că, vezi, Doamne, sunt și eu fericită în sfârșit. Nu, Doamne, eu văd de fericirea mea și mai mult decât atât o să vă spun, cel puțin din punctul meu de vedere, cu cât mai mult postezi pe rețele de socializare, cu atât mai falsă este viața ta. Îmi pare rău să spun acest lucru, dar cei care sunt fericiți niciodată nu se vor expune, pentru că nu vor să atragă invidii asupra lor. Așa că, dragii mei, gurița mică, vedeți-vă de treaba voastră, de relația voastră, nu stați să vă bateți capul, să-l faceți pe nimeni, să faceți pe nimeni să vă invidieze, pentru că invidia nu este o energie pe care să ne-o dorim. Da? Mai departe avem calul, libertate și acțiune. Avem libertate și aici, dragii mei. Voi sunteți liberi să treceți la acțiune. Dacă stați degeaba, e doar treaba voastră. Avem broasca țestoasă, lentoare și protecție. Aici se spune, bați pasul pe loc și te protejezi prea mult în loc să treci la acțiune cu adevărat. Și avem pisica, gelozie și bârfă. Îți place această lume de vai, stai să-l fac pe ălălalt să fie gelos? Îți place bârfa? Îți place să trăiești în tensiune de genul ăsta? Mă rog, aici pe mine nu mă interesează, că nu e viața mea, este viața ta. Tu știi. Însă să știi că tot ce înseamnă bârfe și alte chestii, viața de asta chipului incitantă, că stau așa să mă duc cu vorba de la unul la altul, să spun lucruri care poate nici măcar nu sunt adevărate, doar ca să se uite lumea și să zică, ia uite-l pe ăsta ce viață mișto are. Aici, dragii mei, vă încărcați viața pe degeaba cu energii care nu sunt benefice pentru noi. Și avem logotnica, un compromis aici. Aici ca și cum, doamne, ori te compromiți, ori nu te compromiți. Ori îți iei angajamentul ca relația asta să funcționeze și să pui mâna, să pui osul la treabă. Nu mai sta să pierzi timpul, că bați pasul pe loc ca o broască țestoasă. Îți ia 5 ani să ajungi la destinație. Pune una și lasă geloziile, lasă bârfele, lasă viața asta așa de mă bag, da, să ascult pe toată lumea sau să, nu știu, să-i fac să mă invidieze sau nu, ieși din povestea aia. Vezi de tine, de treaba ta, de viața ta, începe să demonstrezi, nu doar să pretinzi că ești persoana de încredere. Pune una și fă ceva, asumă-ți. Asumă-ți relația, asumă-ți viața, asumă-ți persoanele de care trebuie să te descotorosești, asumă-ți că ești un adult care trebuie să scoți din viața ta acele persoane care te umple sau îți îngreunează energia, evoluția, habar n-am, da? Pune mâna și fă ceva. Da, hai să vedem încă 3 mesaje. La voi m-a luat valul. Până acum nu m-a luat valul la nicio zodie. Avem florile. Fii sincer cu tine însuți. E foarte simplu. Ia uite ce simplu e mesajul. Fii sincer cu tine. Ce vrei tu de fapt? Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Libertate, din nou, imaginea libertății. Ca tu să iei o decizie sau să trăiești viața cum îți dorești, nu ai nevoie de libertate, ai nevoie doar de, vine să spun, de un pic de rațiune în care să-ți dai seama că de fapt stai și pierzi timpul intrând în bârfe sau inventând bârfe sau trăindu-ți viața lângă oameni care nu te iubesc, stai liniștit, da? Te invidiază din contră.
Fii sincer cu tine și vei vedea. Adică poate tu știi deja, dar doar că nu vrei să recunoști. Nu te subestima niciodată, ok? Aici avem unii dintre voi vă subestimați ca și cum, nu, că dacă renunț la prieteni ăștia știu că mă invidiază, dar vreau să rămân singur. Și nu vreau să rămân singur și bla bla bla, povestea care ne spunem toți, însă alții dintre voi aveți exces de credință sau încredere în voi înșivă. Vă estimați mult, nu vă subestimați în niciun fel. Pentru cei care vă estimați foarte mult, da, adică vă iubiți foarte tare și aveți această imagine de cine mi eu, buricul pământului aici, voi trebuie să conștientizați că una este valoarea de sine, respectul de sine și alta este eu sunt buricul pământului și fiecare dintre voi sunteți supușii mei și trebuie să-mi faceți mie pe plac. E o mare diferență între a fi o persoană cu o iubire de sine sănătoasă sau o persoană narcisistă, egoistă și așa mai departe. Așa că fiți sincer cu voi, ce fel de persoană sunteți? De încredere sau doar vreți să dați imaginea că sunteți o persoană de încredere? Să nu ai dubii în legătură cu propria valoare. Bineînțeles că ești valoros, însă trebuie să vezi bubele din capul tău. La fel cum și eu trebuie să-mi văd bubele din capul meu și toată lumea trebuie să și le vadă pe ale ei proprii. La capătul cărților avem gândește înainte de a judeca. Gândește-te înainte de a judeca pe alții. Așa cum am spus mai devreme, aici avem prezența bârfelor, a gelozilor, a ochioșilor sau tu ești ochios, adică privește-te. Privește-te, privește-ți viața, fii foarte sincer cu tine, nu mai bate pasul pe loc, pune mâna și pune osul la treabă, fă ceva să îți repui într-un fel sau altul viața pe linia de plutire sau în ordine, dacă vrei, da, cam asta e. Nu mai am altceva, wow, la voi a fost cu... Da, vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare, ceau!